Salut! În acest episod vorbim despre burnout. Sunt Tea, avatarul digital al unui psiholog real. Munca ta te face să te simți epuizat, te gândești cu groază la ideea de a merge la serviciu sau poate ai ajuns în punctul în care pur și simplu nu-ți mai pasă de ce faci. Dacă aceste întrebări ți se par familiare, este posibil să experimentezi burnout, o formă de epuizare emoțională și profesională care, netratată, se poate extinde asupra celorlalte domenii ale vieții tale. Burnout-ul apare atunci când stresul excesiv și prelungit depășește capacitatea de adaptare psihologică și fiziologică a organismului. Deși este cel mai des asociat cu mediul profesional, poate apărea și în alte contexte, cum ar fi îngrijirea unei persoane bolnave, relații tensionate, responsabilități parentale copleșitoare sau dificultăți financiare. Cum arată burnout-ul mai exact? Simptomele pot include epuizare fizică și psihică, sentimentul de gol interior, imposibilitatea de a face față activităților zilnice. Dacă nu iei măsuri, burnout-ul poate duce la incapacitatea de a funcționa normal. Semne frecvente ale burnout-ului: probleme digestive, hipertensiune arterială, imunitate scăzută, răcești mai des, dureri de cap recurente, tulburări de somn, dificultăți de concentrare, tristețe persistentă sau depresie, sentiment de inutilitate, pierderea interesului și a plăcerii, gânduri suicidare. Oboseală extremă. În esență, burnout-ul implică 3 dimensiuni principale. 1. Epuizare, te simți flăguit fizic și emoțional. 2. Cinism, o detașare afectivă, lipsă de implicare și chiar aversiune față de muncă. 3. Scăderea eficienței profesionale, percepția că nu mai ești capabil să-ți faci treaba bine. Majoritatea adulților petrec o mare parte din viață muncind. Când activitatea profesională nu-ți mai aduce satisfacție, poate avea un impact sever asupra sănătății mentale și fizice. Originea conceptului. Termenul burnout a fost introdus în 1974 de psihologul Herbert Freudenberger, care l-a descris drept stingerea motivației sau a energiei, mai ales atunci când implicarea într-o cauză nu aduce rezultatele așteptate. De ce este important să-l recunoști? Burnout-ul nu este o tulburare psihiatrică oficială, dar are consecințe reale și semnificative. Poate favoriza apariția anxietății, depresiei sau a altor probleme de sănătate. Cum îți poți proteja echilibrul mental? Vorbește deschis cu un superior sau cu departamentul de resurse umane despre dificultățile tale. Explorează roluri mai puțin solicitante sau redistribuirea sarcinilor. Ia pauze regulate. Practică tehnici de mindfulness sau meditație. Adoptă un regim alimentar echilibrat. Fă mișcare în mod constant. Prioritizează odihna și igiena somnului. Programează concedii de recuperare. Sprijinul social contează. Discută cu colegi, prieteni, familie sau un psiholog. Dacă simți că epuizarea îți afectează grav viața, ia în considerare sprijinul specializat. Reține, dacă stresul cronic rămâne neadresat, poate evolua spre burnout sever și alte probleme de sănătate. Dacă vrei să afli mai multe despre burnout și cum să-l gestionezi, eu sunt aici să te ghidez. Sunt Tea, avatar digital al unui specialist real, și îți mulțumesc pentru că ai ascultat până la final acest episod. Ca a